Să vedem. Salutare din nou! Suntem la prima ediție de Valea and Mentor Show, un interviu cu Vlad Mocanu, un tânăr antreprenor și mai mult decât orice un prieten din Oradea, care parcă a anticipat o situație care urma să vină și nu în România, ci la nivel global. Și pe lângă multele proiecte care le-a avut înainte, cu bune și cu rele, a reușit să scrie o carte extraordinară, Eșecuri de succes, cu și despre antreprenori care, bineînțeles, atât că au dat piept cu diferite, să zicem, dificultăți care le-a întâmpinat, dar în același timp despre eșecurile lor și cum s-au reinventat, care e extraordinar de important în această perioadă, pentru că cele mai importante tool-uri care le avem, atât că suntem în faza de angajat, freelancer, antreprenor sau altă formă de investitor, este cum ne reinventăm, cum dezvoltăm partea de creativitate cât mai mult și, bineînțeles, cum reușim să pornim din nou lucrurile. Ce îi conceptul Valea and the Mentors Show? Este o serie de interviuri care ne-am propus cu echipa noastră să le aducem în fața voastră cât se poate de accesibil, bineînțeles și gratuit, cu diferiți oameni de valoare care și-au adus aportul în societatea românească și din afară prin ceea ce fac. Înainte de mai mult decât orice, vom prezenta o serie de oameni faini care noi numim mentori, indiferent de anvergura, vârsta sau calitatea care o au în momentul de față. Îl prezentăm pe Vlad Mocanu, care sper că ne aude și sper că și oamenii ne aud, și o să-i dau cuvântul să ne spună mai multe despre cine e Vlad, în primul rând, și după aceea să înceapă ușor cu povestea lui Vlad Mocanu și, bineînțeles, cartea Eșecuri de succes. Salutare, Lucian! Mulțumesc pentru invitație. Mă bucur că am rezolvat micile probleme tehnice și că acum este în regulă. Sunt onorat și fericit, bucuros să fiu primul invitat în această emisiune. Vlad Mocanu, ca să intru așa în pâine direct, este un tânăr de 24 de ani, mi-a 25 de ani, din Oradea, căruia a trebuit puțin timp să-și găsească drumul. A trecut prin destul de multe, aș putea spune cam prin toate câte puțin, și asta cred că m-a ajutat să mă formez foarte mult și să dezvolt o mentalitate adaptabilă care să mă ajute să trec prin perioade dificile, cum este și cea în care ne aflăm. Ok, super tare, super tare. De ce e important un pic să facem partea asta de introducere a invitațiilor noștri? Pentru că, dincolo de ce activitățile care le fac și proiectele care le-au dezvoltat, e foarte important un pic să vedem o primă reacție care o avem în momentul de față la tot ceea ce se întâmplă cu situația aceasta unică și specială. O să încerc un pic să nu intru în toată vâlvătaia asta de a numi neapărat o criză foarte mare sau probabil această problemă a virusului, ci o să vreau să o numesc o situație unică și specială, pentru că odată cu situația care să zicem, aduce, bineînțeles, o criză, poate să aduce și o serie de oportunități. Și exemplul care l-a dat ușor Vlad în momentul de față este că putem privi un pic și distanțat lucrurile față de ceea ce se întâmplă și categoric putem să ne focusăm mai bine pe ceea ce facem. Bun, Vlad, zi-mi un pic cum ai ajuns în ultimul timp și ultimii 2 ani de zile să lucrezi, de a pune cap la cap acești 70 de antreprenori cu diferite probleme, diferite eșecuri și, bineînțeles, diferite puncte pozitive care le-au adus prin proiectele lor. Că bănuiesc că nu au fost numai 70, doar că au fost triați și atunci cred că a fost o muncă titanică în spate. Și dacă pot sublinia la finalul acestei întrebări ce înseamnă de fapt punerea a 70 de mentalități, mindset-uri și oameni la mijloc în aceeași carte cu viziune atât de diferite. Da, o întrebare la care aș putea să răspund în mai multe ore, dar vreau să fiu foarte succint, așa că am să mă limitez într-un timp mai scurt. Păi, eu am fost adeptul diversității, chiar de mic copil. Chiar dacă nu eram relativ conștient de acest lucru, tot timpul am considerat că diversitatea este sănătoasă.
Și încă de prin timpul facultății, după ce am terminat liceu, am fost super pierdut. Nu știam ce vreau să fac cu viața mea, eram pe nicăieri, aș putea spune. Și problema, pe lângă asta, era că nu aveam vreo abilitate dezvoltată. Adică nici nu știam la ce sunt bun, nu știam ce vreau să fac, nu știam cum și unde vreau să fac. Și am început să fac voluntariat. Și asta a fost cumva primul lucru care m-a ajutat pe mine foarte mult să mă dezvolt. Și poate, dacă mi-aș permite să dau un sfat pentru cei care se află sau s-au aflat în situația mea, este să facă voluntariat, pentru că e un prim pas pentru dezvoltarea unei carieri de succes, de ce nu? Și în această etapă poți să experimentezi foarte mult și să practici diversitatea. Acolo poți să vezi ce îți place, ce nu-ți place, la ce ești bun, la ce nu ești bun și așa mai departe și cred că e o oportunitate bună pentru toți. Adică voluntariat cred că poți să faci oriunde în țară în momentul de față. Și chiar să te implici în cauze faine în care chiar să ai un impact pozitiv în comunitate și în societate, ceea ce mi se pare un aspect foarte, foarte tare. Pe lângă faptul că și înveți din asta, ce poți să-ți dorești mai mult? Eu o să fac o paranteză un pic la ceea ce ai spus tu, ai pus așa o minge la fileu. Voluntariatul, bineînțeles vorbim de o cultură probabil în vest sau în alte țări de cel puțin 50 de ani sau poate chiar peste 100 de ani în anumite zone, îi punctează exact lucrurile care le-ai spus tu de a-ți da voie să greșești într-un context controlat. Dar eu altundeva vreau să duc legătura. Consider în momentul de față că toată societatea, atât românească cât și globală, se va orienta, mai ales la nivel de angajator și employer, spre o direcție în care firmele va trebui să facă mult mai mult coeziunea socială. Adică, dincolo de serviciile, produsele care le au, fără o componentă în care să se implice și în comunitatea locală și unde au sediile, să zicem, activităților, fără să-și aducă aportul ăsta de am adus o valoare dincolo de ceea ce practicăm, ceea ce producem, prin implicarea angajaților, prin implicarea în parteneriate și în sponsorizări, oamenii și mai ales milenialii care în momentul de față au nevoie să se simtă utili dincolo de ceea ce fac într-o componentă, va fi foarte esențială pentru existența lor. Adică până și marile companii care până acum au fost mai rigide din punctul ăsta de vedere, vor avea foarte mult de pierdut dacă nu vor reuși să aibă o integrare în cauze sociale prin ceea ce fac. E nu un trend, ci e practic un fenomen care se întâmplă de mult timp, nu neapărat în afară, pe cât în zona de vest și eu consideram că va mai dura cel puțin vreo 50 ani, dar se pare că a venit vălugul ăsta pe noi și ne-a dus mult mai repede în situația în care va trebui să se reinventeze firmele. Deci, clar, și la nivel de antreprenor, cât și la nivel de angajat va trebui să existe restartul ăsta spre a fi integrați în partea socială ca și activități dincolo de produsele și serviciile care le are. Și asta e, cred că o chestie pe care o facem, mi-aș permite să spun chiar extrem de bine în această perioadă. Văd o grămadă de oameni, o grămadă de firme care s-au refăcut total și ajută, fac tot viziere și fac tot ce e nevoie pentru medici. Mi se pare absolut incredibil cum se mobilizează oamenii și toată stima și respectul meu pentru ei. În același timp, vezi, rezonăm spre o direcție în care, cu siguranță, indiferent unde suntem, în ce postură ne aflăm, fenomenul ăsta de a fi responsabil cu a face cele mai mici lucruri poate să creeze cele mai mari diferențe în momentul de față. Adică, chiar dacă statul ăsta nu a fost întotdeauna cel care ne-a ajutat cel mai mult, în momentul de față, cred că fiecare dintre noi avem responsabilitatea să punem umărul și să îl ajutăm la rândul lui ca să poată să ajute, mai ales într-o situație de criză cum e acum. Adică nu putem numai să cerem fără să nu și oferim. E un lanț de la supplier, de la cel care facturează, cel care vine cu serviciile, cel care aduce serviciile, dar și statul va trebui să fie ajutat în astfel de situații, nu doar să fim într-o postură în care să cerem. Așa că, da. Am uitat să vă spun și după aceea mergem mai departe. O să-l stoarcem pe Vlad de o grămadă de informații utile și faine, așa că o să vă luați un pic și o foaie că cu cel puțin 10 idei bune o să plecați din acest interviu.
Spune-mi un pic, Vlad, revenind un pic la persoana ta, ce obiceiuri bune și mai puțin bune ai în ultimele 12 luni, ca să știm un pic cum te-o prins, din punctul meu de vedere, pregătit situația asta, pentru că ești într-o zonă în care creezi educație, vinzi online, deci poți să faci o treabă foarte bună. Ce obiceiuri? Da, o întrebare foarte bună, Lucian. O întrebare foarte bună. Aș putea spune că am câteva obiceiuri pe care mi le-am aprofundat din momentul în care am început să lucrez la carte. Și o primă chestie pe care am făcut-o și consider că o fac foarte bine în continuare a fost să mă înconjur de oameni de la care am ce să învăț. Deci, o a doua chestie pe care aș putea să mi-o permit cumva să îi îndemn pe cei care ne ascultă e să-și găsească lângă ei mentori. Am fost extrem de plăcut surprins să observ că sunt la nivel național și chiar internațional, pentru că eu am reușit să fac 2 lansări în afara țării, o lansare în Roma și o lansare în Londra, cu ajutorul comunităților de români de acolo care m-au invitat și au organizat evenimente, ceea ce mi se pare absolut interesant. Sunt foarte mulți oameni care sprijină oamenii cu inițiative. Și atunci e important să te înconjori de oameni de la care să înveți, de oameni de la care să îmi pui o întrebare în momentul în care te afli într-un moment dificil, să spui ok, spune-mi ce ai face tu dacă ai fi în locul meu sau ce îmi sugerezi să fac sau așa mai departe. Și asta ar fi o chestie pe care o fac și în momentul de față și asta e cumva lifetime going, adică nu te oprești niciodată pentru că tot timpul e procesul de învățare. Și o altă chestie pe care pot să spun că mi-am asumat-o e faptul că încerc să mă dezvolt continuu, doar că acum încerc să o fac puțin mai echilibrat în ideea în care, și asta e o chestie pe care am făcut-o greșit, la începutul dezvoltării mele profesionale și personale eram foarte axat, adică nu încercam să fac alte activități care puteau fi time wasting sau pe care cel puțin le consideram eu, nu știu, nu mă uitam la filme, nu mă uitam la seriale și nu știu dacă neapărat e ok. Din punctul meu de vedere, pentru mine n-a fost ok să fac doar dezvoltare personală și să fiu așa care aruncă extreme. Și să nu fiu. Cred că e bine să găsești o limită și uite, cu ocazia asta spun și o chestie pe care n-am făcut-o bine. Deci cumva consider că e important să ții contact și cu prietenii tăi, să mai faci și chestii care și energetic, nu doar tot timpul să fii în fuga aia continuă, vai să mă dezvolt continuu. Dar pe de altă parte consider că e foarte, foarte important și util să ai periodic activități care să te dezvolte și de care să înveți. Eu încerc și asta e o chestie pe care o fac zilnic. Măi, o zi, ce am făcut astăzi pentru ca eu să devin peste, nu știu, 6 luni, 3 luni, 10 luni o persoană mai bună. Și atunci la sfârșitul zilei mă gândesc, băi, uite, am făcut asta, am citit aia, am făcut 10 flotări, am făcut asta. Da. Foarte tare. O să vreau să pun o întrebare la întrebare, că ai spus o chestie super tare. Multe lume crede că probabil mentorii îi găsești foarte greu, una dintre prejudecăți. Și a doua e că cum fac să mă întâlnesc cu ei? Ei sunt foarte ocupați, nu știu ce. Și aș vrea să le explici un pic care sunt metodele de mentorat, pentru că poți să ai mentor cu care să nu te întâlnești pentru că au diferite, nu știu, cărți, audiobook-uri, cursuri, nu știu. Foarte bună întrebare. Mă bucur că ai ridicat această problemă. O chestie, din punctul meu de vedere, pe care am văzut-o că o fac greșit mai mulți tineri care își doresc să se dezvolte, e că încearcă să ia, nu știu, legătura cu anumiți oameni care sunt publici și să-i întrebe ce cărți îmi recomand sau ce cursuri îmi recomand sau așa mai departe, când ei deja au o grămadă de materiale în care discută despre acest subiect. Nu, probabil că am făcut și eu o chestie asta la început, dar având în jurul meu oameni de la care să învăț, nu mai încerc să mă duc către cineva dacă nu sunt 100% convins că mi-am făcut puțin temele, adică am căutat, vreau să abordez o persoană. Lucrez pentru volumul 2 din carte, da? Vreau să vorbesc cu un antreprenor pe care aș dori să-l pun în carte. Nu mă duc direct către el și spun, uite,
vreau să apare în cartea mea. Îmi fac puțin temele înainte, mă uit, văd povestea lui, dacă a avut eșecuri, dacă a avut interviuri. Încerc să fac puțin temele în așa fel încât să fiu cât mai pregătit în momentul în care merg și discut cu omul respectiv. Și asta ca tânăr și ca nu știu, inițiator al unei campanii denotă seriozitate și interes și profesionalism. Cred că e foarte important în momentul în care mergi să abordezi un mentor, să vadă că ești serios, că dacă îl spui că... Adică niște chestii simple, atât de simple, Da. poate nu le luăm în calcul, dar dacă îi spui că îl suni miercuri la ora 15, păi sună-l miercuri la ora 15. Absolut. În dezvoltarea primului volum, au fost anumite persoane, anumiți antreprenori super ok, foarte deschiși, dar care erau chiar foarte ocupați, de care m-am ținut, cred că vreo 6-7 luni de zile, săptămânal, sau când stabileam cu el, băi, săptămâna viitoare ne vedem, atunci îl sunam, chiar dacă au fost momente când, nu știu, a fost o dată când am fost internat în spital din cauza unor probleme de sănătate și din spital am sunat. Adică nu găsești scuze. Și atunci ar fi chestia să fii nu te oprești din obiectivele care ți le-ai propus, ți le-ai notat, indiferent de situație. Cel puțin dai un telefon în care poți să precizezi sau să faci o reprogramare ca să-ți arăți intenția. Corect, adică nu ce vroiam să completez din experiența mea cu mentoratul e că mentoratul nu înseamnă neapărat 5-10 giganți din 5-10 industrii cu care ei să-ți ofere timpul lor ție, pentru că probabil sunt la un nivel mare sau la un nivel extrem de ocupat, ci poți să cauți ce cărți au scris acei 5-10 mentori, ce fel de cursuri probabil online la niște pricing-uri foarte, foarte acceptabile, astfel încât probabil consultanța care o fac ei pe oră e de 5-10.000 de euro la diferite companii mari. Tu nu ți le poți permite în momentul ăsta, dar poți să-ți permiți niște cursuri care probabil sunt 50-40 de dolari sau sume extrem de modice. Și mentoratul înseamnă să poți să ai în oameni care sunt mai buni decât tine lucruri de care ai de învățat și le poți găsi atât în cărți, atât în cursuri. Acum podcasturile, cum facem și noi, sunt pe toate canalele. Deci mentoratul înseamnă să poți să înveți de la alții lucruri care în momentul de față și la nivelul care tu te afli te depășesc. Nu înseamnă neapărat să te îndrume. Greșeala mea a fost, am vorbit de-a lungul anilor cu oameni care să stea lângă mine, să mă îndrume și să-mi arate, dar ei n-aveau timpul și energia necesară și eu n-aveam banii pe care să-i plătești. Și atunci mi-am dat seama că sunt mult mai multe metode prin care pot să am un mentor și prin care pot să-i răsplătesc pe ei, pentru că finalul unui de fapt nu există un final. Procesul unui mentorat îi să începi să demonstrezi și să arăți în ceea ce faci că ai rezultate bune. Și mentorul ăla, crede-mă că în momentul ăla, dacă te știe că l-ai urmărit sau i-ai cumpărat produsele, o să fie foarte, foarte bucuros și mândru de el. Bun, super tare chestiile astea. Bun, altă întrebare mișto, mai ales că sunt vremurile acestea în care pur și simplu, în momentul în care îngheață anumite servicii, industrii, parcă înghețăm și noi la nivel mental și ne panicăm și nu reușim un pic să ne concentrăm spre cele mai simple soluții care sunt în jurul nostru, chiar dacă e un moment greu. Din punctul tău de vedere, care sunt previziunile pe ceea ce înseamnă muncă acasă, remote at home? Pentru că lucrul ăsta anumite companii deja l-au inclus, bineînțeles, mai ales într-o zonă mai tehnică, cel puțin cu o zi acasă de lucru, dar acum cu siguranță mulți dintre noi, multe activități va trebui să se reinventeze și să-i ofere libertatea angajatului să lucreze de acasă. Dar de fapt, ce e cel mai important e ceea ce va aduce el ca și valoare în munca prestată de acasă, astfel încât tu, ca antreprenor, proprietar de afacere, să ai activitățile și rezultatele scondate de la el. Pentru că cred că nu vor mai fi foarte mulți, mai ales top manager și middle manager plătiți cu 2-3 mii de euro, ci va trebui cei cu 2-3 mii de euro să se profileze spre o zonă de muncă în care va fi un fel de shareholder în compania aia. Adică, ce valoare mi-aduci tu mie
proprietarului de afaceri, valoarea asta o vei primi în procente din companie înapoi, știi? Și chestia asta va face foarte mult ca meritocrația să fie punctul de bază a unui venit câștigat. Și atunci ajungem la întrebarea de bază: cum vezi partea asta de muncă acasă? Cum crezi că ar trebui oamenii, indiferent de industrie, să se gândească să ofere cel puțin, nu știu, 15% din programul lunar să fie de acasă, adică o zi pe săptămână la domiciliu minim? Da, o întrebare din nou foarte bună și am să încerc să răspund în măsura în care, nu știu, capacitatea mea îmi permite. De obicei, o chestie din nou pe care am învățat-o e să nu răspund sau cumva să încerc să nu te pronunț în subiectele care te depășesc, dar cred că o părere personală pot să spun în acest caz, cum de fapt mi-ai cerut. Eu aș putea spune că din nou, și în primul volum, în momentul în care am discutat cu antreprenorii, foarte mulți permiteau angajaților să lucreze de acasă, ceea ce deja se întâmplă și un habit pe care mulți l-au adoptat de mult. Din păcate sau din fericire într-o altă ipostază, acum ne aflăm într-un moment mult mai dificil. Eu cred că libertatea este cu două tăișuri și cred că mulți dintre angajați nu-și doresc această libertate pentru că e periculoasă și nu e chiar pentru toată lumea. Sunt mulți cărora, și eu vorbesc din perspectiva și prietenilor mei, nu știu, tineri care sunt de o vârstă cu mine și care discutăm și schimbăm păreri constant. Multora nu le place libertatea. În momentul în care sunt liberi și trebuie să facă după capul lor, efectiv se pierd. Și să lucrezi de acasă, chiar dacă e așa prezentat super utopic, nu e atât de lucru din punctul meu de vedere pe cât s-ar crede. Și aș putea enumera câteva motive pentru care, dacă nu ești cumva pregătit pentru asta, adică n-ai lucrat în trecut, o trecere foarte bruscă de a lucra de acasă și a lucra la birou poate fi dificilă. Prima chestie ar fi faptul că ai o grămadă ești acasă, nu mai ai feeling-ul ăla de birou. Și dacă tu ai fost obișnuit să lucrezi doar în birou, când ești acasă ai feeling-ul de acasă, te uiți la televizor, te joci pe PlayStation, faci niște chestii super homey, adică nu mai ești în starea aia psihică. Poate nu te mai îmbraci la fel și astea sunt niște chestii care, poate aparent banale, influențează foarte mult productivitatea ta. Și dacă nu ești obișnuit, cu siguranță nu vei fi la fel de productiv. Plus, pe lângă asta, că nu mai ai poate pe nimeni care să te supervizeze. Și din nou, o chestie, libertate și așa mai departe, dar multora tocmai așa sunt productivi în momentul în care cineva îi îndeamnă, hai să facem mai. Cineva să fie lângă ei care să îi împingă constant, pentru că așa sunt ei și super ok, adică nu trebuie să, adică nu vreau să prezint ca și cum ar fi rău asta. Da, am înțeles. Pe lângă asta, Te rog. Pe lângă asta, din nou, faptul că lucrezi acasă, poate ești singur sau poate ești cu familia, copii sau așa mai departe, nu știu cât de mult te ajută să fii productiv și toate astea acumulate la o trecere foarte bruscă, din punctul meu de vedere, și asta aici vorbim doar de domeniile în care într-adevăr îți permit activitatea ta. De cele care nu le eliminăm din start. Așa e. Cred că pot duce la o lipsă de productivitate și aici cumva, ca antreprenor, aș discuta în primul rând cu angajații și n-aș da din prima cu părerea că angajaților le va plăcea și într-adevăr vor fi mai productivi dacă vor lucra de acasă. Uite, eu o să completez un pic reversul medaliei și la ceea ce ai spus tu. Eu de ce am spus anterior că practic am ars, din punctul meu de vedere, o perioadă de 10-15 ani în care va trebui vom fi forțați de împrejurim să mergem în viitor. E clar că toată partea asta de fără control, știi, încrederea e bună, dar controlul e sfânt. Fără control va deveni dificilă pentru masele de oameni, mai ales angajații, mai ales în middle management sau în partea de jos. Dar deja există o grămadă de forme, să zicem, de mini CRM-uri și alte forme în care poți face, bineînțeles, o stratificare a task-urilor zilnice și, bineînțeles, poți să faci care, din punctul meu de vedere, sunt un must-have, întâlniri zilnice dimineața și mai ales cu top managementul la 2 săptămâni. Acum,
previziunile mele, care poate, așa numai cum spuneai și tu, dintr-o zonă subiectivă, e că se va întâmpla în felul următor, mai ales la companiile de IT, dar și care deservesc diferite forme de servicii mai complexe. Oamenii, din punctul ăsta de vedere, mai ales zona de mileniali și generațiile noi, cu siguranță au nevoie de o libertate mult mai mare. În același timp, din punctul iarăși meu de vedere, faptul că ești la birou, faptul că te întreabă cineva ce mai faci, hai să mergem la o țigară, hai să-mi pun o cafea, și aici sunt anumite fracturi în munca ta zilnică, faptul că probabil nu ai un desk office open și ești închis între patru pereți gri care nu-ți produc creativitatea necesară. Și aici și acolo sunt o grămadă de minusuri. În schimb, mai vine o componentă care va forța lucrurile astea, îi va pica piața imobiliară de birouri. Nu o să pot susține, și aici deja vorbim de milioane, de zeci de mii în România și zeci de milioane de disponibilizări în Europa. Deci e clar că vor pica și piețele de birouri și atunci companiile va trebui să se adapteze și să încerce să-și păstreze la capacitate cât mai mare angajații, să fie productivi, dar să nu mai plătească niște bani pe niște birouri. Asta ar fi unul la mână. Pe de altă parte, cred că va crește foarte mult productivitatea hub-urilor, pentru că și se vor dezvolta noi forme de hub-uri, pentru că vor aduna deja ceea ce au adunat mai mulți freelanceri la un loc sau mai mulți proprietari de business-uri mici, care vor fuziona și vor crea probabil la rândul lor proiecte mai mari. Și acolo, în zona de hub-uri, ai cumva un adevărat storytelling în ceea ce înseamnă. Ai partea de zonă de ședințe, ai zona ta de chillax area și ai în același timp zona de working care poate să fie închisă sau deschisă. De aia cred că vom fi forțați de împrejurim să avem o strategie de remote, dar care va trebui culminată de o zonă de control și o zonă în care să poți la rândul tău să ții motivat angajatul, să îl ții productiv și nu în ultimul rând, aici vine cumva ce am explicat probabil în cuvinte prea grele, n-am știut cum să le exprim, faptul că poți face din fiecare angajat al tău, indiferent de nivelul ierarhic în care se află, un shareholder în compania ta, cu diferite procente. Adică în momentul în care ai tras tare, ai dovedit și ai adus rezultatele astea, poți să ai de la 0,5% până la 5%, 10% din companie, indiferent de nivelul în care te afli. Și lucrul ăsta de meritocrație, din punctul meu de vedere, ca previziune, se va întâmpla încet, încet. E clar că sunt și împrumutate multe informații din studiile care le-am citit în ultima perioadă și puse cap la cap. Bun. Vlad, vreau să aflu mult mai multe lucruri despre tine. Zi-mi un pic cum e să fii în capul a cel puțin 70 de antreprenori și să rememorezi acum situațiile prin care au trecut și cum au ieșit ei. Cum e să simți experiența lor atât de aproape. Până la urmă, ăsta e mentoratul, ceea ce l-ai adus într-o carte. Da, eu sunt extrem de recunoscător pentru că am avut această ocazie. Chiar mă bucur că am reușit. Și uite, vezi, asta e, cumva lucrurile toate se leagă și, nu știu, faptul că în România nu se poate sau așa mai departe, sunt niște mituri pe care eu încerc în ultima perioadă prin ceea ce am făcut să le demontez. Pot spune că sunt un exemplu, chiar dacă n-aș vrea neapărat să mă consider asta, dar un exemplu că se poate, nu neapărat că am reușit, că se poate. Absolut. Că se poate și cu muncă și puțină ambiție poți să reușești. Sunt foarte recunoscător pentru acest fapt că am reușit să mă conectez și internetul mi-a dat ocazia, uite, să ajung la oameni precum George Haber, care este în America, în Silicon Valley, să aduc povestea lui în carte de la cel mai înalt punct de tehnologie, să vorbesc, nu știu, să vorbesc cu el, să-mi povestească despre povestea lui cu Steve Jobs și Bill Gates și așa mai departe, ceea ce mi se pare fascinant și cred că e o oportunitate foarte bună pe care noi o avem în momentul de față și care n-a fost înaintea generației noastre și aici mă refer poate o perioadă de 5, 10, poate chiar 15 ani, nu era atât de ușor să te conectezi cu atât de mulți oameni și cred că doar dacă nu vrei, nu poți să te conectezi cu ei. Și e extrem, extrem de plăcut să poți să
iei deja know-how aplicat, trecut prin niște filtre, pe care, bineînțeles, la rândul tău să le aplici și să le filtrezi după propriile tale credințe și trăiri. Da, super, super tare. Despre asta e vorba, știi, de la o mică inițiativă, idee la un moment dat venită să poți ajunge în anumite medii, nu numai în jurul anumitor oameni, pentru că cred că pe lângă discuțiile care le-ai purtat telefonic, în online sau ai fost și nevoit să te întâlnești cu mulți, chiar dacă probabil a fost timpul limitat în alte orașe. Și uite-te, eu sunt sigur că pe lângă lansările care le-ai făcut în afară, vei avea nevoie să pleci și să mergi să te întâlnești cu diferiți antreprenori, mentori și oameni faini și în alte țări. Și faptul că schimbi mediul, faptul că vezi un pic și o altfel de mentalitate, viziune asupra situațiilor grele, cu siguranță atât pe tine cât și pe fiecare dintre noi ne face să vedem mult mai ușor lucrurile și problemele. Adică, fără să vrem, suntem o sumă a lucrurilor și obiceiurilor noastre și a oamenilor de care suntem înconjurați. Ne influențează și atunci e foarte important să încercăm să ieșim și din bula noastră și mai ales să ieșim probabil și prin activități și obiceiuri care nu necesită să pleci în Thailanda ca să poți, nu știu, experimenta un obicei local de acolo, ci poți găsi multe metode. Da, un sfat foarte bun care de-aia l-am asociat un pic cu zona asta, a ieșit din bula noastră, ca să putem vedea la o scară mult mai mare ceea ce cu adevărat se întâmplă. E adevărat, în momentul de față se întâmplă la nivel global o situație dificilă, dar sunt sigur că o masă foarte mare de oameni privesc în momentul de față ce pot să fac mai bine, cum pot să-mi reinventez anumite linii de business, cum pot să mă reinventez pe mine, pentru că și eu dacă am un job sau am două joburi sau am un job și o firmă, hai să văd cum pot să mai fac o specializare, hai să văd în segmentul meu cum pot să fac un curs, hai să văd, învăț în 6 luni cum pot să scriu o carte, că și ăsta e un proces, și să-mi aduc linii noi de business și economie la ceea ce fac. Adică pot să am 3-4 linii de business fără să îmi încarc extraordinar viața personală, știi? Aici vine cealaltă, o să fie întrebări legate una de cealaltă. Cum definești din punctul ăsta de vedere echilibru în ceea ce faci în proiectele tale, în ceea ce faci pentru capul, fizicul tău și în ceea ce faci probabil într-o zonă de energie, spiritualitate sau credință, depinde de formele tale în care aderi. Pentru că e clar, echilibrul e dificil de găsit, dar cum cauți chestiile astea? Super pasionat în ultima perioadă de aspectele astea și vreau să împărtășești cu noi. Ăsta e un subiect pe care l-am abordat foarte mult în ultima perioadă, în special cu oamenii apropiați din jurul meu. E într-adevăr dificil să găsești un echilibru. În momentul de față încă încerc să-mi dau seama. Asta recunosc că e un capitol la care lucrez în prezent și în această perioadă. Să îmi dau seama dacă e bine direcția în care mă duc sau dacă nu e o direcție potrivită. Probabil pentru etapa în care mă aflu acum, având în vedere că, nu știu, stau singur în chirie, nu am familie, n-am copii, mi-e foarte ușor și la îndemână să îmbin foarte bine profesionalul cu partea personală. Adică aș putea spune că plus minus deja obiceiurile formate mă ajută pe ambele părți. Cum pot spune că reușesc cât de cât să fac asta și zic eu destul de bine, desigur tot timpul e loc de îmbunătățire, printr-un program. Și ăsta e din nou o chestie pe care am învățat-o de la oamenii cu care am interacționat. E că, și asta poate observ, am noroc că pot să fac o paralelă. Oamenii care, antreprenorii de succes, oamenii care fac chestii în țară, nu lasă timpul, adică săptămâna viitoare ce o să fie, păi vedem noi ce o să fie sau așa mai departe. Nu, ei planifică, programează tot timpul, adică țin minte că mă întâlneam cu diversi antreprenori la diferite evenimente și ziceam, uite, hai să ne întâlnim sau hai să programăm call-ul, le ziceam de carte sau acum pentru volumul 2, intra un telefon și fără să vrei, acum că nu vrei să te uiți în telefonul omului, dar fără să vrei, vezi prima imagine și în momentul în care intră în calendar, vedeam toată luna planificată cu zile, ore, hai să
Vedem ce facem, hai să facem call luna viitoare în data aia și eram de ok. Și zic, băi, cât de tare e asta, adică să Da, ai programul atât de bine planificat și să nu te lași tu cumva așa la voia timpului, da, ce o să fie, cum o să fie, sau așa mai departe. Și ăsta e un obicei pe care dacă ți-l asumi și înveți într-adevăr să ți-l uh, optimizezi pe zi ce trece, te ajută foarte mult în ideea în care poți să-ți împarți. Și asta pot fi făcute în foarte multe chestii. Adică eu în momentul de față am început să meditez de cam aproximativ un an și jumătate și mi-am setat ca în fiecare zi să am program de meditație. Bineînțeles, se întâmplă zile în care nu super tare. reușesc, dar important e că reușești în, nu știu, 5 din 7, 6 din 7 să faci treaba asta. Și un habit pe Da, care și îl simți ca un obicei deja, încet, încet. și foarte important să reușești și asta e din nou, cum ziceam la început, că de aici am pornit. Acum, cumva, pe lângă partea profesională și personală, am două direcții în care lucrez. Lucrez la trupul meu, la tot ce înseamnă fizic și am început de 2 luni prin îndemnul unui prieten bun, Rareș, de-al meu, să fac sport, să fac mișcare, să-mi antrenez și corpul, pentru că am neglijat foarte mult acest aspect în ultima perioadă și Ok, să lucrez și la minte și cumva aici am plinat cu partea spirituală în ideea în care meditez și mai ales în perioada aceasta încerc să mă duc cât mai mult, pentru că este o perioadă din punctul meu de vedere foarte bună pentru introspecție, încerc să mă duc cât mai mult înăuntrul meu, să-mi dau seama care este de fapt corul meu, să mă reconectez la ceea ce înseamnă spiritul și interiorul meu. Și astea sunt cumva super. direcțiile în care merg, care ar putea fi împărțite în minte, spirit, suflet sau așa mai departe și trup, dar cumva eu consider că le împart în două categorii și aici încerc ca zilnic să fac ceva câte puțin pentru fiecare, în așa fel încât să reușesc constant să îmbunătățesc aceste aspecte. Super tare. Da, eu ce mi-am notat aici și rezonez 100% îs gap-urile de timp care nu ni le lăsăm programate sau nu ni le planificăm, oricum se vor programa într-un fel sau altul, dar de cele mai multe ori cu obiceiuri și cu Corect. activități total inutile. Deci, practic, dacă am putea să gândim pe cel puțin 7-14 zile în avans, aici mă refer cel puțin pe termen, cu lucrurile care trebuie să le facem acum, Da. și care sunt importante și nu devin urgente, că putem programa până la urmă întâlniri pe a la long, nu se pune problema, dar cu cât avem gap-uri pe termen scurt mai puține, cu atâta putem să ne rezervăm timp pentru noi, adică pot să-mi trec o perioadă de 3-4 ore cu mine și cu familia. Pot să-mi trec cu mine mergând la sport, cu mine făcând o activitate. Deci dacă vedem, stai un pic, am timpul ăsta liber, acolo mi iau și notez. Aici e timpul pentru așa ceva. Altfel, o să încerc să mă gândesc, să-mi las creierul. Hai să vedem ce fac, acum hai să vedem un pic, mă pun, mă uit la un film, nu mă uit la un film. Ceea ce, încă o dată, mai punctat la început, e foarte important să găsim formele de relaxare până la urmă, indiferent de tipul lor. Exact. Încă o chestie pe care vreau să mai menționez aici. Te rog. Eu nu mai cred în conceptul sau în termenul acesta de timp. Asta e. Nu mai cred că n-am timp. N-am timp să fac aia, n-am timp să fac aia. Din punctul meu de vedere, timp există pentru orice. Și aici aș putea să împart în două chestii. Nu este o prioritate pentru mine sau n-am chef să fac acum asta sau vreau să fac altceva. Adică asta cu nu am timp, deja la mine cu oricine vorbesc sau cu, nu știu, îi zic, băi, te rog, nu spune că n-ai timp. Bine, cu persoane care îmi permit, bineînțeles, să fac asta. Nu spune că n-am timp, spune că nu e o prioritate pentru mine, n-am chef sau așa mai departe. Dacă vrei să faci o chestie, iei jumătate de oră din somn sau iei jumătate de oră din altă activitate și faci o chestie. Faci chestia asta. Și cu ce am înlocuit și cumva aici toate proiectele pe care le fac, dezvoltarea business-ului pe care l-am, tot ceea ce înseamnă în momentul de față timp, înseamnă energie pentru mine. Super tare. Energia necesară să fac acest lucru, da, asta înseamnă că eu voi fi nevoit să dorm mai puțin, să nu mai fac aia, să nu mai fac aia și să dozez energia înspre această activitate. Dacă răspunsul este pozitiv, that's it, se face. Adică nu mai merg așa că n-am timp și așa mai departe, ci încerc să gândesc și să văd tot cu energie. Foarte, foarte tare conceptul. Uite, mi l-am și notat. E o chestie la care o să reflectez și sper că și telespectatorii, prietenii noștri care ne urmăresc să
se gândească la asta. Eu o să împărtășesc aici la subiectul ăsta o chestie care... Eu sunt o persoană matinală de vreo 10-12 ani, adică pe la 6-7 mă trezeam, hai să zicem pe la un 7 cu diferite perioade. În schimb, de 8 luni de zile sunt proaspăt tătic și atunci am zis, hai să văd un pic cum fac să îmi organizez și mai bine timpul și ceea ce fac și proiectele mele. Și atunci, având în vedere că fetița oricum se culcă undeva se culca pe la 7-8, am reușit cu soția în preajma orei 10 să ne culcăm, de cele mai multe ori maxim la 10 jumate, ceea ce pe mine mă face, acum știu că sună radical, pe voi vă sfătuiesc undeva în jurul orei 6 să vă treziți. Eu mă trezesc deja cu ușurință la ora 5, dar deja am reușit din 5 ianuarie să fac lucrul ăsta. M-a rupt o lună de zile, mi-a fost greu. Și atunci încep să aloc mai mult timp în zona aia pentru mine, planificare și ceea ce fac. Și lucrul ăsta cu siguranță, făcându-l, cum ai spus tu, 4-5 zile din 7, am început să devină un obicei deja, știi? Și am o zi, două, cumva reward pe săptămână în care să dorm mai mult. Și atunci mă des pe la 5-6, știi că deja e involuntar. No. Deci lucrurile clar că trebuie să se facă în pași foarte mici și pentru că legăm chestia de obiceiuri și parte de echilibru în viață, o să leg cu întrebarea cum vezi tu leadership-ul? Pentru că trebuie leadership-ul în companiile care suntem, indiferent că suntem angajați, freelancer și antreprenori, să se schimbe, să se îmbunătățească și să se alinieze, bineînțeles, cu noile standarde de valoare care există în afară. Pentru că una dintre crizele care le-am avut în România și le avem în continuare a fost lipsa de lideri și de mentori. Și atunci leadership-ul trebuie să începe încet să se prezinte în fiecare companie, viață sau viață personală. Da, subiect interesant acesta. Din punctul meu de vedere și ceea ce încerc să fac constant, atât în relațiile mele de business, dar și relațiile mele de prietenie, nu știu, amiciție, părinte, copil, iubit, iubită, pentru că vorbim de leadership în orice ipostază, nu putem Absolut. să separăm aceste concepte. Eu încerc și asta cred că e destul de important. A fi lider pentru mine înseamnă a îi îndruma pe ceilalți să facă doar chestii pe care și tu știi că le faci și pe care le-ai face oricând, care să fie în raport cu valorile, viziunea și înspre ceva bine. Nu prea sunt de acord cu a le spune oameni sau a conduce oamenii prin doar fă asta, că așa trebuie, dar tu să faci total diferit. Și cred că lead by example, a conduce prin exemplu, este cea mai bună și cea mai pură metodă de leadership. Și asta cred că te va ajuta și pe tine să te dezvolți, pentru că e o abilitate pe care ți-o formezi în continuu și atunci poți constant să vezi, uite, eu am obiceiul acesta să cu timpul, putem să luăm timpul. Poți discuta cu prietenii tăi să zici, uite, dragilor, din punctul meu de vedere, ar fi bine să facem așa. Hai să facem și eu, faceți și voi și atunci putem constant să ne îmbunătățim. Și vă spun ceva ce deja este testat. Nu vă spun doar așa, nu știu, niște chestii poate din auzite sau așa mai departe, care pot să funcționeze sau nu. Și cred că este foarte important un lider să conducă în primul rând prin exemplu personal. Super tare. Și o să vreau un pic să aprofundez cuțitul în rana multor firme și oameni. Ce ar trebui să facă diferit? Pentru că tot ce ai spus tu în proporție foarte mică le întâlnim în firme, companii sau viață personală. Ce ar fi un singur lucru sau două care ar trebui să facă schimbare, probabil ownerul sau ownerii, știi? Uite, am discutat cu foarte mulți antreprenori, mai ales acum vorbesc și de informații mai recente. Vorbeam cu Dragoș Anastasiu și Dan Ștefan, doi antreprenori pe care îi admir și urmăresc de când mă știu și le sunt extrem de recunoscător că au acceptat provocarea mea de a face parte din volumul 2. Și amândoi mi-au spus că, într-adevăr, schimbarea în compania lor a fost în momentul în care au început să se dezvolte ei ca oameni, ca lideri.
Uite, spunea Dragoș Anastasiu, dacă nu mă înșel, sper să nu vorbesc prostii, prin 2010-2011 a fost perioada în care a început să investească mai mult în el și atunci business-ul automat a crescut. Și asta e o chestie pe care o simt eu în momentul de față, adică business-ul pe care l-am în momentul de față nu crește mai mult decât mine. E clar, o simt eu 100 în 100 și toată lumea cred că poate să confirme asta și orice antreprenor cu care am discutat. Și cred că ar fi un prim pas dezvoltarea ta ca antreprenor. Viziune, minte, spirit, trup și așa mai departe, tot trioul acesta te ajută pe tine să crești afacerea, pentru că cumva aș putea să spun că suntem ca niște căluți care au căpăsul acela, cred că așa se numește, dacă nu mă înșel, și suntem poate așa. Și în momentul în care începem să lucrăm, să ne dezvoltăm, ni se lărgește viziunea, vedem lucrurile mult mai larg, dintr-o altă perspectivă. Și e imperios, din punctul meu de vedere, necesar să ne dezvoltăm ca oameni constant ca să putem să creștem afacerea pe care o avem. Da, rezumatul care o să-l fac la ceea ce ai spus tu, din ceea ce ai spus tu, e că e clar, echilibrul este foarte greu de atins și probabil imposibil pentru toți dintre noi, dar să căutăm să echilibrăm atât zona de mindset, de soul set, de health set și de heart set. Adică să mergem, să încercăm pe toate planurile cât cu mici pași, astfel încât să creăm o stare de echilibru care să vină atât mentală cât și o liniștire. Că până la urmă de acolo ne vine zona de putere, de creativitate, de determinare și de siguranță. Asta fac și o să găsesc metodele de a ajunge acolo, indiferent în câți pași și cum. Și cred că încă o chestie pe care aș vrea să o subliniez acum din ceea ce mi-ai spus tu, alte două abilități absolut necesare a unui lider ar fi adaptabilitatea, adică constant, ok, avem situația asta, hai să vedem cum putem să ne adaptăm, ce putem să facem. Și uite, chiar discutam și am avut din nou câteva discuții foarte faine pe subiectul acesta și sunt foarte recunoscător pentru asta. Un antreprenor constant trebuie să găsească soluții, să vadă, nici măcar să nu vadă problemele. În momentul în care un angajat al său sau, nu știu, un colaborator vine cu o problemă, automat să se concentreze pe soluții. Da, și cred că un grad foarte mare de adaptabilitate să faci asta, ca să fii constant în poziția de a căuta, să fii un problem solver, știi? Și pe lângă asta, cumva, asta e o chestie care merge să se trage din această, nu știu, abilitate, e să nu te poziționezi niciodată într-o poziție de victimă. Adică, ok, de ce se întâmplă? Super tare. Tu, că uite că ce se întâmplă, cum se face, că altcineva ai de vină. N-am întâlnit această poziție la niciun antreprenor cu care am discutat, oameni care au astăzi sute, poate chiar mii de angajați. N-am întâlnit această abilitate. Toți înțeleg, așa se întâmplă, ne ștergem mucii la nas, plângem dacă nu e o rușine să plângi, nu e o rușine să fii vulnerabil, nu e o rușine să suntem oameni, toți avem temeri și așa mai departe, dar important sunt acțiunile pe care le facem în mod constant ca să depășim această situație. Da, foarte, foarte tare ultima chestie cu care să nu ne pozăm în victime. Are legătură cu o chestie de responsabilitate asupra lucrurilor care le facem. Majoritatea lucrurilor vin din și un copil crește doar căzând de foarte și de sute de ori și ridicându-se de fiecare dată și cu responsabilitate să ne asumăm lucrurile astea fără să încercăm să mai dăm vina pe alții, deși sună clișeic, fără să vrem, în momentul în care ne scuzăm, exact cum ai spus, ne victimizăm și nu ne va ajuta cu nimic, mai ales din punct de vedere mental. Punem semințe, din păcate, ale unor scuze care nu vor crește decât alte scuze. Dacă vroiai să mai punctezi ceva, că nu. Ok, bun. O secundă. Deși deja ai dat din casă și din cuptor, spune ce coach de aici încolo, un pic ce ai pus pentru noi în suplimentar și încă o dată, pe lângă ceea ce coachii pregătești pentru noi, repet tuturor, căutați cartea Eșecuri de succes, 70 de antreprenori români care au făcut din scorbaci bici, cum se zice pe românește.
și te las să răspunzi la întrebare ce ai pregătit ca proiect viitor și lucrezi în momentul de față. Da, în această, cel puțin de 5-6 luni de zile, am decis că, conform feedback-ului primit de la cititorii cărții, că oricum aveam eu dorința să fac asta, dar cumva accentuat de acest feedback pozitiv, și cu această ocazie doresc să le mulțumesc din suflet tuturor celor care au citit cartea și care m-au ambiționat și care mi-au trimis mesaje constructive, ca să pot să merg mai departe și să mă încarc foarte mult cu energia voastră și vă mulțumesc foarte mult pentru acest lucru. Am decis să dezvolt un volum 2 din Eșecuri de succes, pentru că am simțit această dorință a oamenilor de apartenență, dorință de a se conecta cu oamenii care au pornit poate din punctul lor și care au reușit să treacă prin greutățile prin care ei trec. Cred că este o formă foarte bună de motivare, să vezi că și empatie și așa mai departe, să vezi că și alții au trecut prin ceea ce treci tu și că e super ok să faci asta. Așa că urmează volumul Eșecuri de succes 2. Sper eu că anul acesta, acum bineînțeles în funcție și de cum vor decurge lucrurile în perioada următoare, dar eu preconizez că pe finalul anului, undeva prin octombrie-noiembrie, volumul 2 va fi gata. Merg în căutarea poveștilor antreprenorilor care s-au repatriat în țară și iau și poveștile antreprenorilor. Cumva vreau să fac o paralelă între mentalitatea antreprenorilor. Am observat și din discuția cu Dan Ștefan și cu câțiva antreprenori deja care am vorbit și am făcut interviu pentru carte, Dragoș Anastasiu, Dorin și mai sunt câțiva antreprenori pe care încă vreau să-i dezvolui mai curând, o mentalitate incredibilă dobândită în afară și un mindset de la care, spun sincer, deja din primele interviuri am învățat extrem de mult. Deci oamenii aceștia vin din Occident cu mentalitatea lor, pe care au implementat-o în afacerile din țară. Și mi se pare suplimentar față de tot ceea ce am văzut până acum, mi se pare ceva ce n-am mai întâlnit. Poate nici n-am mai privit din punctul ăsta de vedere, efectiv să caut, să văd care e mentalitatea antreprenorilor repatriat, întors în țară. Care e mentalitatea? Ce a învățat acesta? Cum a fost acolo? Și am observat deja niște tipare în gândirea acestora. Avem impresia, uite, pot să spun câteva chestii. Avem impresia că afară umblă cu câinii cu covrigi în coadă, că afară e totul rost, totul e frumos, că vai Doamne, acolo nu se fură între ei, că nu-i invidie, că e așa o bulă așa în care niște stereotipuri de astea care sunt total false, știi? Și pe care acești antreprenori, prin experiența lor și prin faptul că au fost și în afară, dar s-au întors și în țară, le demontează. Da. Și încă pe care pe mine, sincer, și asta o simt și eu, mă enervează la culme, faptul că mulți, din păcate, avem impresia, și tocmai din cauza faptului că nu o știm exemplele și nu vedem cum e afară, avem impresia că România nu e o țară bună, o țară prielnică pentru a dezvolta un business. Și din discuția cu aceștia am aflat că nimic mai adevărat. Chiar avem, nu știu, suntem țara cu impozite destul de mici comparativ. Adică avem foarte multe avantaje, piața încă este în creștere, multe domenii, sunt foarte multe oportunități. Virgile sau deloc dezvoltate. Corect. Cu siguranță vor apărea mult mai multe alte oportunități după această criză, care, din nou, majoritatea antreprenorilor care astăzi au succes au reușit ca în perioada de criză să se dezvolte și să crească, să vadă o oportunitate de creștere. Și cu siguranță vor fi foarte mulți antreprenori ale căror business-uri vor exploda în această perioadă. Și mi-aș permite, și dacă mă înșel, îmi cer scuze în fața celor care ne urmăresc, asta e o părere personală, nu e fondată pe niște nu știu, statistici sau așa mai departe, dar mi-aș permite să spun că în mare parte această creștere este datorată a atitudinii, cunoștințelor și a poziției pe care antreprenorul a luat-o în această ipostază. Uite,
Și aici cumva îmi permit să fac o paralelă și cei pe care ne urmăresc să mă corecteze dacă greșesc. Observ foarte mulți, nu știu, poate angajați, foarte mulți prieteni de-ai mei, tineri, nu știu, observ în jurul meu mulți oameni care în această perioadă cumva au oprit total tot ceea ce înseamnă activități, nu mai facem nimic, gata, rupem Netflix-ul cu seriale, rupem tot și facem numai asta. Pe de altă parte, observ tot din cunoștințele mele foarte mulți oameni care acum apasă accelerația la maxim. Și atunci te întreb eu pe tine, cumva nu-i normal, nu-i firesc ca pentru cei care acum apasă accelerația la maxim să fie o perioadă bună, o perioadă de creștere, și pentru cei care, nu știu din ce motiv, au oprit tot și acum se bucură de această perioadă și se uită doar la seriale și fac doar asta, nu e normal cumva ca rezultatele să fie diferite și nu contează atitudinea pe care o avem noi? Uite, discutăm și aici aș vrea să dau un exemplu, o persoană pe care eu o admir foarte mult din Oradea, Daniel Galea, este proprietarul unui restaurant, unui concept deschis curând în Oradea, Piața Nouă. Și poți să spui numele, că e important, e o recomandare bună. Daniel Galea, Piața Nouă în Oradea, vă recomand să vizitați locul, e absolut incredibil. Mi se pare atitudinea și poziția pe care o are acest antreprenor în aceste poziții, chiar am avut câteva discuții cu el în această perioadă, mi se pare foarte tare și modul în care încearcă în mod constant să se reinventeze, totodată păstrându-și calitatea cu care s-au obișnuit clienții. Nu l-am auzit niciodată, cu toate că sunt convins că trece și el prin perioade dificile, sincer nu l-am auzit niciodată să se poziționeze în mentalitatea asta de victimă. Și pentru asta mi se pare are tot. Nici nu știu cu ce să completez. Mi-am notat aici mai multe chestii la ceea ce ai spus. Dar cu siguranță da, unii apasă pedala într-o manieră care vor culege roadele vitezei și eficienței lor în ceea ce fac în curând. Mulți o fac deja și de mult timp, adică au reușit să-și inoveze atât ierarhia în cultura organizațională a angajaților, cât și în procesele lor de servicii. Și, bineînțeles, nu în ultimul rând, cred că partea asta de educație, partea de la fiecare nivel care te afli, dacă îți duci mindset-ul spre oameni care sunt peste nivelul tău, ajungi, bineînțeles, să poți vedea lucrurile diferite și să excelezi. Ce e foarte important la subiectul ăsta care l-ai punctat extrem de bine și cred că e prima dată cu patos când am văzut că ai spus așa cu pumnul masă anumite lucruri din suflet, le-ai comunicat, mai ales că ai și discutat cu mulți antreprenori de-a lungul timpului, ai discutat și acum în istoria recentă, dar și în aceste zile sau luni. Care crezi că sunt trendurile, mai ales în zona de industrii sau activități care vor funcționa? Că probabil avem oameni care, uite, în comunitatea asta Valea Mental Show, care doresc să își aducă lucruri noi în activitățile lor sau probabil vor să-și deschidă o firmă nouă sau probabil vor să facă ca freelancing ceva nou și putem să-i ajutăm cu sfaturi care, din experiența antreprenorilor cu care ai discutat sau celor pe care i-ai intervievat sau îi intervievezi, ce industrii simți că vor fi ca trend și vor fi pe val în următorii 2-5 ani de zile? Da, o întrebare foarte, cred că este printre cele mai dificile întrebări din această discuție. Îți spun sincer, mi-e destul de greu să anticipez și din nou mi-aș permite să spun doar, sigur, persoanele foarte avizate pot cumva să facă o previziune ce va fi, dar eu cred că este destul de dificil să poți anticipa, pentru că trăim niște vremuri în care n-am mai fost și nu știm exact cum vor evolua lucrurile. Cu siguranță observăm un trend ascendent în online, cu tot ceea ce înseamnă online. Vedem tot mai multe business-uri care migrează. Punctual, ce în online? Hai, te rog. Uite, de exemplu, tot ceea ce înseamnă evenimente. Tot ceea ce înseamnă evenimente care s-au făcut
offline, târguri de, nu știu, joburi, conferințe sau așa mai departe, o creștere foarte, foarte mare în ultima perioadă în online, cursuri de dans, training-uri, bine, astea se făceau și înainte, dar acum majoritatea se fac în online și am observat că tot mai mulți antreprenori, adică încearcă să facă, pentru că asta în momentul de față e singura scăpare, dar pe de altă parte, unde consider că va fi câștigul sau la cine va fi câștigul, e de partea celor care vor reuși să păstreze într-o bună măsură feeling-ul și senzația pe care clienții lor l-au avut în offline, în online. Și aici pot să-ți dau un exemplu concret. Okay. Din punctul meu de vedere, vor supraviețui restaurantele, și aici hai să ne referim la Horeca. Bineînțeles, hoteluri, nu putem, da? Vorbim restaurante, cafenele, baruri și ce mai este. Vor supraviețui cele care vor reuși să-și păstreze într-o proporție cât mai mare experiența celor utilizatorilor lor din punctul fizic în offline. Uite, de exemplu, concret, ca să nu vorbim doar așa în general, să spunem că ai avut un restaurant în care oamenii veneau la tine, mâncau foarte bine, aveau o experiență foarte plăcută cu interacțiune cu oamenii. Nu știu cum ar fi, în funcție de cât va dura perioada aceasta, ca la delivery să le oferi clienților tăi posibilitatea să vadă videoclipuri cu angajații tăi, cum pregătesc mâncarea, cum discută, poate faci chiar niște sesiuni live în care vorbești, faci interacțiunea. Cred că e o dorință enormă de conexiune socială și de apartenență socială. Vorbesc și din punctul meu de vedere, sunt singur aici în chirie, chiar dacă părinții mei sunt orfani, dar stau singur și constant vorbesc zilnic, vorbesc cu oameni prin video, tocmai din dorința asta de a mă rămâne conectat și de a păstra doza aia de de conexiune pe care am avut. Da. Și asta cred că aș putea să o spun mai bine și aș avea, cred că, mai multe credibilitate dacă aș spune-o decât cumva să spun care cred că sunt domeniile care ar... Păi uite, cum mi-am notat eu și cum storc, după care te las să continui, scuze-mă că te-am întrerupt. Zona de cursuri, care poate să fie vastă în o grămadă de domenii, adică te poți specializa, indiferent că ești inginer, poți să faci un curs de nutriție și să devii un consultant de nutriție cu 1-2 clienți, 3 pe săptămână, care să nu-ți ia mai mult de o oră sau 2 pe zi. Sau pe zona de dans, pe zona de personal training, pe zona de consultanță în marketing. Deci poți face mici specializări astfel încât să poți livra probabil Știi cum e cu online-ul? Online e, cum să explic? E ca și cum aș zice, mi-e greu să explic, dar am înțeles, cred că și eu și ascultătorii noștri au înțeles faptul că nu neapărat trendul, ci deja practica situației de criză ne face să fim în online, dar în același timp și cumpărăturile și toate lucrurile au arătat că e un trend foarte crescător. Asta însemnând că putem crea specializări sau cursuri care să ne monetizeze câștigurile noastre lunare. Aici aș mai vrea să punctez încă două chestii și asta e cumva și din ceea ce am discutat cu antreprenorii care intru în contact constant. Și totul depinde în funcție de cât va dura această perioadă. Cred că totul pornește de la consumatorii, de la clienții noștri și aș tinde să spun că în această perioadă poate se activează un instinct de supraviețuire și foarte multe din obiceiurile noastre se vor schimba destul de mult. Și din punctul meu de vedere, în această perioadă e un nisip mișcător pe care ne aflăm și nu știm exact cum, nu mai știm cât de mult vrem să ținem de bani, în ce zonă să investim, cum să facem. Și atunci cred că ar fi bine să luăm în considerare acest aspect, că preferințele și nevoile clienților noștri se vor schimba și atunci să ne mulăm pe acest aspect. Și următoarea chestie, cum am spus și inițial și aș vrea să o punctez, e
pe feeling-ul pe această adaptabilitate a business-urilor de a menține în continuare experiența pe care au avut-o în locațiile offline, în măsura posibilităților și în tot acest proces online. Super Dar tare, da. la bază, cred că foarte mulți dintre consumatori își vor schimba obiceiurile în această perioadă și va fi un fel de piramida lui Maslow, piramida nevoilor, ce pentru mine în momentul de față crucial, pentru ce consum bani în momentul de față, nu fac achiziții majore, cel puțin vorbesc în urmă proprii, nu cumpăr mașini sau leasing-uri sau așa mai departe. Și cred că e important să luăm în acest aspect în calcul. Da, dacă până în 2019 toți ne doream să ne dezvoltăm, să ne extindem, să ne francizăm, să scalăm lucrurile, în momentul de față, indiferent la ce nivel, trebuie să faci de fapt scale down a cheltuielilor tale, a încerca să fii un pic echilibrat și econom pe ceea ce poți și, bineînțeles, a nu reduce bugetele în zona de marketing, pentru că în momentul de față toți o fac și acum ai o posibilitate extraordinară să impactezi mult mai ușor, probabil cu bani mai puțini sau cu aceleași bugete, mult mai mulți clienți. Așa că eu, cât se poate de asumat, vă recomand să vă ajustați doar tipologia de clienți, cum a zis Vlad. Vedeți avatarul clienților care îi acum, în momentul de față, care e piața, cine sunt clienții voștri acum, dar mențineți un pic impactarea prin marketing a lor. Deci, practic, nu neapărat bugetul, ci ajustarea avatarului de client. Cum îi? Ce și-o schimba? Că și-o schimba gusturile, probabil un pic. Sunt alte persoane care decât erau înainte și treceau pe stradă și intrau în magazin, indiferent de tipologie. Deci chestia asta ar trebui, asta mi-am notat. Și ce mi-am mai notat, care era cu o idee anterioară, oportunitățile sunt peste tot. Oportunitățile au fost întotdeauna. Și ieri am văzut un tutorial sau un interviu, mai bine zis, îmi scapă numele, cred că Răzvan Munteanu, soțul Deliei, cântăreața. Tipul în mai multe afaceri super interesante, e un tip super tare, n-am știut până ieri de el cine îi și așa mai departe. Și este o chestie care am soțit minte toată viața. În anii 2000 el era în imobiliare, au plecat și el de jos și așa încerca să-și câștige bani și să se dezvolte și să-și crească procesele astea de a vinde. E unul dintre lucrurile esențiale în viață, să știi să vinzi indiferent de ceea ce faci. O zis, am numărat în centru vechi 270 de case în anii 2000 care erau de vânzare, care însumau undeva la 10 milioane de euro. Dacă aveam banii să le cumpăr, acum eram cel mai bogat om din lume pe faza unei capitale. Adică deținea cele mai multe. Deci în anii 2000, nicăieri în niciun capital nu există un proprietar care să dețină 270 de imobile. Acum, unități de apartamente, da, în US și așa mai departe, dar case, într-o capitală europeană, niciun om, știi? Și de aia zic, uitați-vă în jur că oportunitățile totdeauna vor exista. Și alt lucru care îl punctez în încheiere e că cei mai mulți bani și succesele cele mai mari au fost începute, mai bine zis, în perioada de criză. Întotdeauna. Cele mai mari și durabile. În perioada de criză au fost începute și când a început deja să vină primăvara economică, ei deja aveau un avânt care alții, din păcate, l-au pierdut și au nevoie să îl caute. Bun, suntem parcă la început, dar în același timp de aproape spre 2 ore de discuții. Vlad vine aproape 2 ore, nu chiar, mă uit așa după ceas, o oră jumate de fapt. Spune-mi un pic acum care e cel mai mare vis al tău, pentru că cu siguranță în cazul fiecăruia dintre noi visul cel mare, din punctul meu de vedere, se schimbe tot timpul. Știi, la câțiva ani. Dar acum, care e visul tău cel mai mare, dacă poți să mi-l spui, te rog? Acum mai lovit de adevăr cu întrebarea asta. Uite, și aici vreau să te întreb ca să pot să știu cum. Te rog. Pe așa visul total, general, sau așa visul din punct de vedere al business-ului sau visul... Da. Uite, hai să te ajut eu. În momentul de față, din punct de vedere profesional, visul meu cel mai mare e să impactez cel puțin 1 milion de oameni
lunar prin ceea ce fac și, bineînțeles, să ajutăm cel puțin 100 de milioane de pacienți în viața asta în care trăim prin serviciile care le practicăm. În schimb, în zona personală, vreau să am o soție fericită, să am 6 copii sănătoși, în momentul de față am 1 și, bineînțeles, să fiu cât mai aproape de părinții mei. Deci una într-o zonă personală și una într-o fază profesională acum. Pentru că dacă mă uit pe obiectivele mele, acum 2 ani erau altele, știi? Deci s-au schimbat cu siguranță. Da, tare. Uite, acum pot să-ți spun mai în clar, pentru că am un dream chart făcut, cred că e în camera cealaltă, dacă nu mă înșel. Din punct de vedere personal, tot ceea ce îmi doresc și cumva poate sună puțin ciudat sau clișei, aș putea spune o singură dorință, e ca atât eu cât cei din jurul meu, cei dragi mie, să fim sănătoși, ca să putem să ne iubim și să ne bucurăm de tot ceea ce înseamnă familie și așa mai departe. Consider, eu am avut câteva probleme de sănătate și am ajuns să apreciez foarte mult sănătatea, de aceea cumva o dorință și visul meu, adică lumea ideală ar fi în care într-adevăr atât eu cât cei din jurul meu. Tot pe plan personal, mi-aș dori să am o libertate aproape deplină, în ideea în care să pot să știu. Uite, ca să-ți sumarizez, eu într-adevăr să ajung și din punct de vedere al business-ului, dar și din punct de vedere personal, să știu că eu de mâine nu mai trebuie să lucrez o secundă pentru bani. Pentru că oricum ar fi, oricum o da, eu și probabil că mulți dintre cei care ne ascultă și mulți din România în ziua de astăzi, trebuie să lucrăm, oricât de mult îți face ceea ce faci, iei în calcul și partea financiară. Și îmi doresc atât de mult să ajung în dimineața aia în care să mă trezești, să zic de astăzi sau de mâine sau așa mai departe, o secundă din viața mea nu va mai fi ghidată de partea financiară. Tot ceea ce fac pentru că vreau, pentru că îmi doresc să ajut comunitatea, pentru că îmi doresc să fie bine celor din jurul meu. Eu pentru mine și familia mea avem suficient, acum e timpul să dăm înapoi. Bineînțeles. Warren Buffett zicea că indiferent de câți bani ai, dacă ajungi să faci bani și când dormi, deja ești bogat. Adică și dacă faci 1000 de euro când dormi, deja ești bogat. Corect. Ceea ce tu cred că ai vândut cărți și după 12 noaptea, deci cred că ești bogat. Dacă luăm raționamentul ăsta, da, într-adevăr, dar mai e loc ca la toată lumea. Așa e. O definiție a bogăției din punctul meu de vedere, cumva o simt și asta din nou de la cei din jurul meu, bogăția nu ține doar de bani, adică bogăția, știi, aș completa puțin, aș spune că dacă fac bani în timp ce dorm, atâta timp cât toți din jurul meu sunt sănătoși și ok, atunci într-adevăr pot să mă consider bogat. Ceea ce sunt convins că și Warren Buffett gândește la fel, doar că n-a precizat. Absolut. Dar cu ocazia aceasta am să precizez. Da. Fiind recunoscut ca un mare investitor, vorbea de monetizare și de bani, dar în același timp vorbim de o persoană dacă nu greșesc, peste 80 de ani, care cu siguranță, dacă a făcut în ultima criză cel mai mare profit din aproape toți ceilalți investitori din lume, cu siguranță starea de sănătate fizică și psihică e una extraordinară. Știi că zicea Grant Cardone, bătrânelul ăsta rupe normele, știi, la vârsta lui în momentul de față. Bun, zi-mi în plan profesional, hai că n-am uitat. În plan profesional am o dorință, recunosc. Da. Dacă ar fi să închid ochii și să văd, mi-ar plăcea ca Eșecuri de succes să devină un bestseller pentru tot ceea ce înseamnă piața de români din diaspora și din afară, ca într-un final să se transforme într-un proiect internațional care să se bată cot la cot cu cei care sunt din domeniul meu, nu știu, Tim Ferriss și așa mai departe. Adică aș vrea să ajung la masă cu Elon Musk, cu Bill Gates, cu de ce nu, cu Jeff Bezos, adică sincer cred că asta. Cu Gary Vaynerchuk.
Da, așa trebuie să visăm. Targeturile și țintele, obiectivele trebuie să fie atât de mari încât să ne sperie, să găsim ulterior pașii și treptele de a ajunge încolo, care mai poate să fie și într-o teorie a dealurilor de cele mai multe ori, adică să și coborâm ca să învățăm că în momentul în care urcăm e rarefiat aerul și devine efortul mai greu. De aia o altă chestie care o să împărtășesc pe scurt, știi, spunea Răzvan în interviu de ieri: bă, să știi că în momentul de față oamenii băgați sunt cei mai defavorizați. Și zicea: de ce, mă, cum? Păi mă, ăștia acum în momentul de față trebuie să aibă grijă de toți angajații lor, trebuie să ai grijă de familiile lor, trebuie să aibă grijă de plata banilor la stat. Oamenii de bine de rău, dacă se vor liniști lucrurile, o să aibă condiții sociale favorizate de la stat, o să mai fie câte un concert, o să mai fie câte o chestie care oamenii bogați nu le au. Dar nu trebuie să le plângem de milă, asta e cert. Ce mi-a plăcut, iarăși, la ce ai spus cu eșecuri de succes pentru cei din diaspora și în afară, și aici cred că, uite, poate să vină ca un sfat și idee. În momentul de față, eu cred că avem undeva la 250.000, 300.000 de români veniți în ultimele, cred că 14-21 de zile în România, și cu siguranță se află printre ei o grămadă de minți briliante și probabil chiar antreprenori cu afaceri în afară sau în România, care au decis din diferite motive să se întoarcă, care, dacă ajung la ei informațiile astea, să-l contactați pe Vlad și cu siguranță pe vladmocanu.ro puteți să dați de el. Aici ar putea să fie alt task care poți să te gândești tu, cum poți să ajungi să închegi o comunitate, că ești un liant prin proiectul care îl faci între antreprenorii actuali, autohtoni de aici și cei din afară, pentru că repatrierea înseamnă și să se investească în România, să se investească în economia României și să se investească în primul rând în oameni, de către oameni, pentru că asta e cel mai important prin ceea ce facem. Și poate fi iarăși o idee super, super tare prin ceea ce faci să poți să vezi comunitatea care deja este mare de urmăritori, atât antreprenori, atât și viitori antreprenori, cât și o comunitate din afară de care avem nevoie să fie aici în țară. Și atunci, vrei nu vrei, ești ca un funnel și o pâlnie sau proiectul care îl crești pentru ceea ce facem. Foarte tare. Aș mai avea două întrebări, dar nu le mai pun pentru că mi se pare o zonă de încheiere, așa cum îmi place mie, într-o zonă smart, dar și emoțională. Cred că am punctat o chestie foarte importantă pentru ce s-a născut și proiectul Valea Mentors Show, dar mai ales ceea ce faci tu cu eșecuri de succes, și vrem să-ți mulțumim pentru efort, pentru că idei au foarte mulți și puțin le pun în practică. Și spune-mi un pic și tu unde te găsesc oamenii, cum te găsesc, care e cea mai ușoară modalitate de a da de Vlad Mocanu. Păi mă pot găsi pe Facebook, pe Vlad Mocanu, Instagram Mocanu cu 2 de U Vlad. Am lansat și un blog, vladmocanu.ro. În general sunt destul de activ pe rețelele de socializare. Cine vrea mă poate găsi aici cu drag și răspund foarte rapid. Deci în priză. Minunat. Deci, încă o dată, Vlad Mocanu și toate sfaturile, dar mai ales experiențele a cel puțin 70 de antreprenori de succes din România, și acum lucrează și coace un proiect extraordinar cu români din diaspora. Mi-a plăcut foarte mult partea de repatriot, de repatrierea românilor. E o idee și un vis a multora de a se întoarce și de a contribui la familiile lor și societatea românească. Dar Vlad, mai mult decât orice, foarte bine pentru puterea care o ai și în continuare determinarea, pentru că astea sunt cele mai importante și știu că vin din sânul oamenilor. În final, aș vrea să mai punctez că acest format al emisiunii Valea Mentors Show a început în online și din necesitatea acestor vremuri, dar mai ales și din prisma faptului că vrem să aducem încă o dată minți cât mai faine, oameni cât mai frumoși alături de voi, bineînțeles într-o manieră gratuită, fără să trebuiască cineva să ajungem să plătim, dar
în momentul în care se vor limpezi lucrurile și apele, interesul conceptului emisiunii și interviurilor este să se întâmple și în cadrul companiilor, firmelor sau zone de activități a antreprenorilor. Așa că, Vlad, o să devenim și niște stalkeri ai tăi. La un moment dat o să venim să dăm o raită prin Oradea și să povestim și să ne arăți un pic funcționalitatea cu adevărat și a proiectelor Eșecuri de succes, dar și a ceea ce înseamnă compania și visul tău. Și același lucru, bineînțeles, o să-l facem și cu ceilalți mentori, atât prezenți acum, în următoarele săptămâni, dar și pe viitor. Ne interesează să mergem în firmele lor, să mergem în companiile lor, să vedem sisteme, proceduri, să vedem cum văd linia de producție, comunicarea cu oamenii, cultura organizațională și toate aceste piloni care sunt extrem de importanți. Mulțumesc tuturor care ne-ați vizionat și ne-ați fost alături. Mulțumim, Vlad, din suflet pentru ceea ce faci. Ai o energie nemaipomenită și sunt extrem de mulțumit că îți sunt prieten și vă îmbrățișăm pe toți. Mulțumesc și eu pentru invitație și mulțumesc tuturor celor care ne-au urmărit. Doamne ajută, sănătate multă vă doresc în această perioadă. Toate bune, aveți grijă de voi.